minute și 600 de sutim confortabil așezat pe locul întâi, Rareș și Ada. Da, a fost de departe cea mai spectaculoasă, fără să vreau să iau din meritele celor care ies acum din scenă, dar a fost cea mai spectaculoasă dintre finalele acestei serii atât de frumoase de aici, de la Sibiu. 6 perechi în finală, din păcate pentru noi, mă scuz că te întrerup, în sportul nostru nu se potrivește foarte bine titulatura de amatori. La noi amatorii sunt cei care sunt, să spun așa, dansatorii cei mai pregătiți, cei mai în formă. Liga de profesioniști, avem și o ligă de profesioniști. În general sunt perechile care se retrag din o activitate atât de grea și parcurg competiții mai ușoare sau programul e cu siguranță mai lejer. De aceea și lumea când spui sunt campion mondial la amator, păi cine e la profesioniști? Păi nu, noi suntem ca profesioniști. Noi suntem la amator, dar suntem profesioniști. Exact. Ia uite, ce fete frumoase, zâmbitoare. Fetele noastre sunt frumoase. Și celelalte fete, dar ale noastre sunt cele mai frumoase. O să începem cu locul 6. Grafica e pregătită. Să aflăm perechea de pe locul cu numărul 6 în această seară. Este din... foarte frumoasă. Așadar, locul 4 pentru perechea Luca din România. Budnaru și Giulia Denisa Bidică. Dacă vreți să vă povestesc despre acești doi copii frumoși, campion și vicecampion mondial și european de sub 21, este primul an în care participă cu adevărat la categoria de vârstă 19-35. Pe Giulie o cunosc, sunt antrenați de soții Tina și Virgil Grigore și din București și fac parte din familia acelui club. Iar pe Giulie am avut plăcerea să o antrenez acum mulți ani la Latino. A făcut și Latino. Pe locul 3 italienii Andrea Gioncada și Vera Demidova. Asta înseamnă că primele două poziții sunt ocupate de perechi din România. Iar Daria, ce va reveni imediat, de pe locul 2 putem spune că știm cine e locul 1, împreună cu Kalashnikov, Gheorghi și Daria Grigore. Este fiica soților Grigore. Da, care a schimbat recent partenerul. Exact. Așadar, două perechi din România rămase. Îl vedem dansând. Rareș încercând să fie latinist. Daria Grigore și Gheorghe Kalashnikov. M-am amuzat pe durata comentariului avându-l alături pe Mike Niculescu, care tuturor le spunea pe nume când a venit vorba de Kalashnikov, a zis domnul Kalashnikov. Sună amenințător numele. Cu numărul 2 a planetei în momentul ăsta. Exact. Și principala favorită la Transylvanian Grand Prix, Rareș Cojoc și Andreea Emilia Matei din România. O pereche extrem de frumoasă, extrem de talentată. Rareș, tătica 3 copii, încă practică acest sport. Este fantastic determinarea acestui tânăr, hai să spun tânăr. Și iau de diferență, 189,60 de puncte față de 180,05. Foarte mare. Au dominat categoric această seară toate cele 5 dansuri, de la valsul lent și până la quick step, fiind câștigate de perechea din România. Și mai aduc o dată aminte, venim și cu noutăți la televiziunea română. La un moment dat, când vom avea această confirmare, România a făcut demersurile pentru a fi nominalizată ca organizator a campionatului mondial de standard, așa cum a fost anul trecut Latino, unde Rareș probabil că anul viitor are mari șanse să câștige și să devină primul campion mondial pe care România l-a avut vreodată la secțiunea standard și la amatori. M-aș bucura foarte mult. El și Andreea merită pe deplin acest titlu. Sigur, e o oarecare subiectivitate la